Dragi prieteni, azi vă invit la o felie de prăjitură deșteaptă. Amestecăm la oaltă toate ingredientele, le turnăm în tavă, iar la cuptor își separă singură cele 3 straturi, doar nu degeaba îi spunem deșteaptă. Pe cât de simplu de făcut, pe atât de fină și savuroasă. Să începem! Pentru început, am aprins cuptorul să îl preîncălzesc la 160 de grade Celsius și pregătesc tava în care voi coace prăjitura, ungând-o la bază și pe laterale cu unt și presărând apoi un strat subțire de pe smet. Tava are dimensiunea de 30 pe 22 de centimetri, dar foarte important la rețeta asta este să fie și o tavă nițel înaltă, să nu riscăm să curgă din compoziție când o punem la cuptor. Tava mea are o înălțime de 6 cm. Cum v-am obișnuit deja, ingredientele le aveți detaliate în descrierea videoului și veți găsi rețeta scrisă și pe blogul Căsuța Laurei, de unde o puteți printa. Întâi voi separa ouăle în 2 boluri, gălbenușurile de o parte și albușurile de cealaltă parte. Nu uitați să verificați în special la bolul în care puneți albușul să fie curat și fără urmă de grăsime, la fel și paletele cu care vom bate albușul. De asemenea, când separați ouăle, mare grijă să nu vă scape gălbenușul în albuș. Chiar și un strop va împiedica spuma de albușuri să se bată cum trebuie. Peste albușuri pun un pic de sare și mixez până compoziția crește în volum, iar paletele mixerului încep să lase urme în spuma bătută. Am pregătit pentru întreaga rețetă 250 de grame de zahăr, o parte din el, circa 50 de grame, voi pune acum peste albușuri, restul de zahăr îl voi folosi la crema de gălbenușuri. Zahărul adăugat acum se va topi și va forma un sirop care va da stabilitate spumei de albușuri. Mixăm în continuare până spuma devine atât de țeapănă încât dacă întoarcem bolul, spuma nu cade. Tord gălbenușurile în bolul mixerului, adaug puțină sare și restul de zahăr. Mixez până zahărul se topește, iar compoziția devine aerată și se deschide la culoare într-un galben pal. La acest moment încep să adaug treptat câte puțin din untul topit și răcit, mixând continuu pentru a se omogeniza compoziția. Adaug și făina tot treptat și esența de vanilie. Opresc mixerul și manual, ajutându-mă fie de o spatulă, fie de un tel tip pară, adaug laptele, amestecând conștiincios pentru a evita să rămână cocoloase neomogenizate. Asta contează foarte mult pentru textura fină finală a prăjiturii. Următorul pas este amestecarea compoziției de gălbenușuri cu albușul bătut. Amestecând, probabil veți avea senzația că nu veți reuși să încorporați cele două, dar cu puțină străduință vă spun eu că veți reuși. La acest moment, compoziția nu arată strălucit, doar chiar poate da impresia că e tăiată, dar nu e cazul, e fix cum trebuie să fie. Tord întreaga compoziție în tava deja pregătită, cu o spatulă nivelez și distribui spuma de deasupra. Introduc tava la cuptorul preîncălzit la 160-170 de grade Celsius pentru o oră. Prima jumătate de oră nu deschideți deloc ușa cuptorului, dar după 45 de minute verificați des pentru a vedea când este făcută. Și iată și rezultatul final. Acum va trebui să o lăsăm să se răcească și e recomandat să o țineți și câteva ore la frigider înainte de a o felia. Eu am ținut-o la frigider peste noapte. Mai trebuie să o pudrăm cu zahăr și să o feliem cu un cuțit ascuțit și umezit înainte de fiecare tăiere. Veți vedea că la bază s-a format un soi de blat, făina fiind mai grea decât restul ingredientelor, a coborât în cuptor spre baza tăvii, în timp ce albușul, fiind foarte ușor, va forma blatul de deasupra. La mijloc vom avea o cremă fină și închegată de vanilie. Un adevărat deliciu parol! Sunt încântată că mi-ați fost alături azi în bucătărie. Vă aștept la povești în comentarii, like și share dacă v-a plăcut rețeta. O zi minunată îți doresc în continuare.
Bye bye!